Salut chat, ce faceți, ce îmi ziceți? Încă super mort de ieri, dar mergem. Azi am fost zilul Dorian, foarte top. Dorian să ai cele mai multe chestii, nu știu, să fii sănătos și să te visezi și să te iubesc. Așa că la mulți ani, da. Astăzi facem cum am promis story time. Să o folosesc și s-a aflat pe drum către Cluj. Nu, din Cluj spre Bistrița. Deci, noi am fost 11 la Cluj și nu aveam loc într-un singur compartiment, așa că ne-am împărțit în două compartimente. Am fost... Nu, prima oară am să ne împărțim egal, de fapt nu egal, 5 cu 6. Da, nu fost de acord mai aia. Nu știu, a comentat că nu vrea să stea cu Vinter și cu Raul. Și... Nu. Dar eu să sta cu Mara și noi vreau să-i cerem boxa, dar noi i-am cerut boxa de el, nu dat-o că au zis că nu, că e târziu și facem prostii, nu știu ce. Și tot insistam, nu știu ce, dar nu a vrut să ne dea. Și la un moment dat au mers Mihnea în compartimentul lor. Nu știu ce au încercat să facă, cred că au vrut să le fure sau așa. Dar mă rog, cumva au fugit și cred că s-au împiedicat sau nu știu. Și s-au dat cu de ușa la alt compartiment, în care erau niște tipi de clasa 12-a. Și ăia, când au văzut, gen, s-au căcat pe ei de râs, da, îi s-a părut super amuzant. Și a explicat care e faza, că erau curioși. Și ne-a dat ei boxa, da, de să tare, ne-a dat boxa lor. Dar nu ne-a lăsat să o ținem mult, că ei trebuia să plece, erau aproape de gara unde trebuia să coboare. Dar mă rog, băiatul ăla, care a dat boxa, după aia, ne-a întrebat cine e ăla care nu vrea să ne dea sau așa. Și Mihnea l-a dus la cabina la ceilalți și ăla, nu știu, a încercat să facă scandal acolo, să convingă să ne dea boxa, să convingă pe Darius. Și noi ne căcam pe noi de râs. Și cred că Darius s-a speriat tare de tot, dar a fost foarte amuzant. După aceea, după ce a plecat ăia, ei era din Dej, dar era fără de treabă. Încă o chestie, stai. Înainte să plece ăia, băiatul ăla i-a întrebat pe Lox și pe Gloria câți ani au și a zis că dacă erau fii mai mari, poate se combinau sau ceva în gen. A fost interesant. Și... Na, după ce a plecat ea, mai stat un pic și după aceea am reușit să-l convinge pe Darius să-mi dea boxa. Și de acolo, na, a fost ok. Între timp, în celălalt compartiment, da, cu Darius, Maia și Loredana, noi restul eram în primul, că nu vreau să ne împărțim egal. Am venit o tipă, tot așa din Bistrița, o chema Georgie. Și la început mai sunt prietenii cu ea, gen bârțeau nu știu ce chestii prostii pe acolo. Dar după aceea, nu știu, o devenit excitată. Cumva nu mai avea limite, le povesti de tăieturile ei și gen le-a arătat unde s-a tăiat. Întrebat-o pe Gloria dacă are ceva ascuțit la ea. Nu știu, și-a scos vape acolo, mirosea tare ciudat, îmi venea să leșin. Ce mai făcut?
nu știu, ne povestiți, bine, le povestiți că eu nu eram, cum s-a bătut cu nu știu care, nu știu ce prostii făcea ea, nu știu ce. Ciudat rău de tot. M-am dus și eu pe acolo și nu am făcut un pic troll. Da, mă rog, era ciudată fata. Uh, Am întrebat-o pe Maia, cine e băiatul ăla, nu știu ce, cu tech albastru, nu știu ce, vorbea de Răzvan. Și mi-a zis, păi, vezi care iubită, da, a zis că nu contează, nu știu ce, te descurcă ea, nu știu ce, o să se despartă de ea, nu știu ce. Și, da, Maia nu știa cum să spună frumos, cumva. Și când a intrat Roxy, cumva s-a uitat urât la Roxy, știi? Că i-a spus Maia că, împreună, la început, gen când nu știa faza asta, era, vai, ce frumoasă ești, ce drăguță ești, ai în capul meu. Și după aia, nu mai. De fapt, a încercat să-i arate așa o inimă la Roxy. Roxy a ignorat-o și a zis că revin imediat. Mi-a plăcut. Deci, aia a fost ciudat rău. Nu știu, în forma... Era ciudată, tipa, ne spunea toți că ne iubește, nu știu ce. I-a spus doar la Raul că o să fie doar de el. Nu știu ce mai. Mă rog, mă cam speriat. Îmi pare rău de Darius, în special. Că... Na, el a trebuit să stea acolo cu Maia. Dar... Maia... Darius... Na, nu știu cum a suportat. Că l-am dat să nevat vineri, că tot deschidea ușa. Și Darius, efectiv, nu mai intra la noi cu partid, ci pur și simplu se plimba pe holul trenului. Și Maia și-a făcut că era somn, ca să nu mai bage în seamă. Dar, din păcate, Loredana a trebuit să reziste tot drumul. Cu copila aia, ciudată rău. Ce s-a mai întâmplat? Încă o chestie, deci în compartimentul principal, la comun, mai erau niște băieți care tot așa, când au trecut Roxy pe lângă ei și era întrebat pe Roxy dacă vor să stea 2 minute cu ea, nu știu ce, dar, na. Deci, Roxy numai nebunii a avut pe drum. În rest, ce s-a întâmplat, nu mai știu. Știu că Raul și-a luat o grămadă de pâine și au mâncat toată pâinea aia. Nu știu câte pâine a avut, dar era nebun. Da, eu am vrut să deschid ușa, din când am vrut să deschid ușa, am tras tare de ea și am tras așa de tare încât m-am lăsat pe spate și era să fic, deci, adică așa de auzat a fost. Păcat că n-am filmat sau ceva, ca așa când vă explic e mai ciudat. Nu pot să vă exprim. Da, no, în rest, am încercat să evităm cât mai mult pe tipa aia, care stă băga în seamă cu noi. Și da, pe mine m-a speriat un pic, dar eu zic că a reușit. Mă, rest a fost fain. Am pus muzică, ne-am distrat și a fost mai interesant ca când am mers spre Cluj. Când am mers spre Cluj, eu am dormit jumătate din drum și cealaltă jumătate am mai uitat pe telefon. Deci, da, tare și toată tipa.
Dacă cumva vede vlogul ăsta, nu uita, da like, share, subscribe. Te pup. Da, na, cam asta e. Ciudată experiența asta. Da, tipii aia din Dej, chiar fost de treabă. Și ăia alți băieți care studia la Roxy era din Becran. Becran. Dar, na. Cam asta a fost story time-ul. Nu zic că a fost destul de interesant. Poate nu știu să explic bine. Probabil. Da. Na. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc de vizionare. Nu uitați de like, share, subscribe. Tot ce știți. Noi ne auzim mâine. Pa, pa, pa.